Ortopenal. Ortopenal? Ortopenal. Mali, Mali. Susto, Peru. La plural zic ceva de genul slovații. Invers ar fi Slovenia, ar zice Slovenia, Slovașca. Deci Slovașca, deci complet diferit. A dat F din P. Deci, în limbile germanice, P-ul a dat F. Dar nu știu de ce, știi, au închis mai tare gura acolo și au închis mai puțin de lene, au zis. Pliu, plus, pliu, fel. E chiar contrastul care e și în tast. Mă rog, adică imperativul în și ter, adică altul, cam care e și în alter, care e și în, mă rog. Apoi am făcut caietul. La blocul turn ajunsese, nu știu, am zis așa, nu ajunsese caietul. Calls the second universe into existence. I mean of those who have spent their life renewing their initiation every day, taking care of their encounter with their trouble, where death is properly intended. So on the occasion of funerals, you will see most ethnic Africans asking questions on the verge of death. You could even hear them giving you their exact date of death, and they generally keep their word. Aproape.